ușor. Unde-i? Unde-i, mă? Pe câini, mă, uitați-vă. Dă-i în jos, dă-i în jos. Să mă uit în jos. Să mă uit în jos. Uite, ha? Ia de mai. Unde e? Am, eu mă uit în jos. Dă, urcăm înapoi, nu? Da, unde? A luat-o jos, mă, uite-l, uite-l jos. Unde, unde? Uite-l jos. Hop, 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 oprește, oprește. Stai, mă, că Oprește-mă, oprește-mă. Oprește-mă, uite-l aici. Îl vezi? Uite, câine acolo. Hai, mă, să coborâm acum, mergem la el. Da, mă, merge la voi. Coborâți. Hai să stai. Mă, urcă mașină, că... Ia. Mihailo, deschide ușa, ia uite. Mă, dar cum se uită în casă? Nu lăsați, lasă ușa deschisă. Lasă-i și ușa lui. Dă-te că vine. Poate, dă-l dreapta. Diana, ține fata, bagă în mașină, ți-am zis. Că ăsta imediat să repede și... E, urcă pe dracu ăsta din două timp. Din două mișcări e... Mică... Am un deja vu cu ursul ăsta, să fiu al drept. De ce? Și când ți se pare că ți s-a mai întâmplat odată. Ai mai văzut până acum? Da. Hai să mergem, dacă urcăm mașină, mergem lângă el. Ah, Băi, dacă eu spun... hai, pleacă. Ia, s-a făcut. Haide, mă. Dă, bă, firea al dracu, dă-i înapoi. Bă, că urcăm înapoi, dă-ți-l dracu, te uite. Unde? Bă, dar ești culmea. Fiți ar mașină. Oh, gata, gata. Unde e? Lasă, lasă, lasă. Asta vrei mâncare, mă. Dă-i ceva. Na, biscuiți, ce vrei. S-a vorbit cu mine. Vreau să știu că le-aș face sau un sal direct în geam. Meriți, bă, uite. Toată limba, băi. Felice, compot. Osu, cheese. Stai dracu din gură, Diana, că... Bă, taceți din gură, că Băi, nu mai ți poți. le nervați. Ia nu, uite, vrei? Opriți-mă, mă. Dă-i dracu. Dai drumul la vale. După mea ne oprim direct în... Oprește mașină. Pe cap, A, că baftă, nu faci tu mor, du-te dracu. dă-i în curmă. Ia aruncă-i ceva de mâncare. De unde, bă? Uite momeală de pește. Dă biscuit, da, da, aici aproape, ia, da. Dă-i mă momeală de pește. Poate vine încoace. Dă-bă dracu mâncarea voastră. Stai mă, gata, gata. Închide geamul. Op, oprește mă, boule, închide geamul. Mai aruncă-i, mai aruncă-i. Băi, închide geamul, Mihailo, închide geamul. Hai, mă, gata, mâncăm. Mai aruncă-i. Ursul Mai aruncă-i. Vezi că vine, Mihailo. Mihailo filmează. Ce să filmați, mă, Bă, mă, ta. Dă-i mă mâncare, dă-i mă salatini. Dă-mi coace. Aruncă-i tu, dă-te în pui, Hai că eu... Deschide geamul, ușor. Gata, închide geamul. Închide mă geamul. Închide mă, morții să spun. Dacă îți dau un cap în gură, lică să mor dacă mai te duci acasă fără măsea. Al dracu, E în pizda, mătii. prost. Bă, nu mai fi prost așa. Nu se întâmplă, mă, bă, Te bă dracu de aici, nu merge pe... Gata, vrei să-i dai din mână mâncare? termină-te. Hai că l-am văzut, dă-l. Hai, gata, hai, dracu, dă-l dracu de urcă la... Dă-i un claxon. Mai dai niște dălea, mai dai Dă-i niște... un claxon, Cu mă. mașină, lasă-l. Dă-i un claxon. Lasă-l, mă. Filmează, fă, Mihailo. Du-te, fam! Hai, oprește, hai, mai dă un salatin, dă-mi coace. Ia, dă dracu. Vrei să-ți deschizi geamul? Nu, boule. Dă-i, mă, mămăligă de la pui. Dai, mă, mămălica, pula. Nu, mă, că n-am mămăligă. Bă, tu știi ce e foame? Hai că eu E dau, și frică să mănânci. hai că eu dau.
Ia mă, măligă, ia cu ștrot de Dar floare. despăi. Desfă. Câta animalul, bă. Trebuie să nu bage ghearba aici. Filmează Mihailul. Mihailu, închide geamul, Mihailu, că dacă bagă la apă te-a omorât ăla. Dă-l în pula mea să mă Bine, Uite-l drept. dacă bagă la apă, ăla te Aruncă-l zgârie. toată mămăligă. Ce stai, mă, să o desfac. Desfă, mă, boule. Du-te, dracu. Da, piscină. Da, bă, ce-ți fac? Să desfac, să plec, să... Desfă-o, tată. Dă-l cu toată, ce mai dă? Și E, s-a speriat. Uite altă mașină. Aia, căcat. Dă-i aici, Pute-te în gură dă-i cu aici. mămăliga ta. Dă-i mă aici. Să treacă de rabă. Vine o mașină. Dă-i mă în sus aici. Dă-i mă, intră pe ăsta, intră în sus. Nu intră eu, mă, acum. Intră, mă, în sus aici, ca să treacă rabă. Se ia după noi. Vine după noi. Gata, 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 oprește, oprește, oprește. Ia deschide geam. Stai, stai. Nu, stai să nu te vadă ăsta cu raba, bă. Că după aia fac ăștia gălăgie. Dă-l, mă, morții lui. N-ai mă voie Ai să-i... voie, mă, să punești cu A, Ne amendează recu. unde e? Deschide geam, deschide, mă, geamul. Lică. Hai că vine, vine. Ia, mă, ursul, ia. Dar aruncă mai departe, că e frică. E frică, mă, să mănânce. Hai, mă. Opa, e bun. E frică, mă. A fugit. Mamă, câta fugă. A luat Tu-ți dai seama că la dăm două bucăți e pe tine? Păi nu filma și tu pe geam, că nu Deschide, mă, geamul, filmează. Mănâncă acum, n-am ce treabă. Ia uite-l. Ai văzut cum să se mă? Băi, dau mai în spate? Ziceai că urcă greu. Aruncă-i și boabele de porc găleata aia, Nu, nu. E cu miere, mă. Cât ai dat pachetul ăla de mâncare? Ce ești, tu? A, nu-i, mă. Hai că au pișe ăla. Mamă, ce mă. Unde-i, mă, eu? Se vede? Hai, Hai. Gata, mă? Nu mai stați, mă? Stai, mă, că întoarcem și urcăm. Bă, urcăm înapoi? vine încoace, stai că vine încoace. Nu mai am frăție. Urcăm cu adică De ce mă, că și Lica a stat, uite așa la distanța asta? Nu, nu, dar eu am stat aproape de ăsta să speriu ca prost. Du-te, bă, mă mănânce. Opa, gata, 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 că de aici avem. Asta dacă Pune sare pe frână, mă, mașini. pune, mă, frână. Gagiu, te ajunge, du-te. Bă, da, te oprești direct. Uite-l, mă, pe ăsta. Uite-l, mă, pe ăsta. Da, ieși afară. Ieși afară. Ia. Dă-mă să filmez și eu. Dar lasă-mă. N-am eu, mă, aici. Mor! Taci, mori, mă, în pizda, mă. Mor! Taci, mori. Ia, filmează-mă și pune așa. Cum să te filmezi, mă? Da, mă, coboară că te filmezi. Du-te, mă, dracu. Lasă-l, mă, să... Hai, mă, filmezi și pe mine. Nu merge, mă, n-ai cum. Ba, da, uite Gata, așa. mă, mâncam o măligă. Gata, uite așa, ia. Prinde-mă așa. Dă, mă, că mă filmezi singur, du-te, dracu. Du-te, dracu. Ia-te, ursă. Ursul care? Se filmează pe el și... Ia-te, ursă. Bă, vine! Vine, bă, că îl văd aici, boule, în cameră. Da, dracu. Cred că toți suntem boi. Ne, Trebuie ăla să ai cu rabă. spray neapărat, să ai spray Diana. Bă, dă-te, dracu, cu raba ta. De la... de sub braț? Gata. Vine încoace. Ia. Face și el cac. Ce caca? Deci acum ai caciurit de ploaie, îți dai seama acum. Ia aruncă de deschisuri și câte zare cu aia. Ia, seri. Ia. Hello.
Dai seama că rămâne camera în aer și eu fug. Aha, dă-i Mario, futu-ți dumne, cărlu mătii. Mario! Se întinde, bă. Ești cățeluș. Bună dimineața! Ia-l! Uite, suntem pe urs, călare. Uite-te la 5 metri de el. Îl filmează fitul, da. Bă, dă-te că vine! Îi aruncă ăștia salatinii și ia uite mă! Băi, Că te le chide ușa, du-te dracu, că ne faci să te bucăți. Hai, du-te dracu, că a plecat. băi, chide A prins curaj al nostru. E la 1 metru de mașină, mă. Dă moră. E mare. Dă mă coace, dă un salatin. Bă, du-te. Ia. Până acum făcea asta urâscă. Câți la urs. Cuțu la urs. Te închide ușa. Ia uite-l. Ia, e lângă Mihaela. Mihaela, dacă... Da. A început să pică. Dă-mi coace, dă salatin. Bă, du-te, dacă ți-i dai tot salatinii, noi ce mai mâncăm. Mai dă-mă, că n-a bunghit. Cum? Nu, că s-a putut la ei. Cred că ar face multe de acasă, dacă e. Ia uite-l, mă. Ia uite-l, mă, ce-l filmează, nebunul. Bă, ești nebunit. Stai, mami. Să facem Ce să te mângâie, frate, că... Da, nu, mă, că e fricos. Ia ieși, mă, și țipă la el. Bă, închide ușa. Da, ursul, na. Mai vrem un biscuit? Ce? Eu n-au ursul, na. Păi da el? Păi da, se ține după noi, că-i dă ăsta de mâncare. I-a dat mâncarea de pește. Mamă, ce mișto s-a ridicat. Asta e spectacol, frate. S-a ridicat în 2 picioare la mașină. L-am plătit și de aia. Vrei un biscuit? Cum? Uite, se uită la cățelul. Ia, Dă-mi stai să dau să vorbești cu el. Dă-mi coace. Bă, nu mai dă-mă tot salatine, noi ce mâncăm. Haide, vină cu ăla. Mamă, câta laba mâncați. Vezi, da, te înghirează, mă. Dă-mă să mai arată, n-am văzut. Nu știu, mă, mașină. S-a lungit acum lângă mașină. Nu mai vrea, gata, bă, s-a plictisit. Nu, mă, ia ce cățel, uite cățelul. Mulțumim, papa. Da. Zice că i-arunci mâncare, Mihaelo. Du-te în pizda, mătii de aici. Mihaelo. Ăsta s-a învățat acum și vine după miros. Cristina, dă-te, tati, la o parte. Miroase beberiță. Miroasa beberiță. Costele, ce tu poți?